Astăzi, Lyubov Petrovna era mai energică ca oricând. Ieri, după ce s-a pregătit temeinic, ea a venit dis de dimineață în vizită la fiul ei, a lăsat câteva observații acide Nurorii, care se grăbea să plece în delegație, și, cu un aer de stăpână, s-a așezat în bucătărie. Nurora nu a reacționat la observații, doar a salutat și s-a grăbit și mai tare, încercând să scape cât mai repede de un dialog suplimentar. Când ușa apartamentului s-a închis, Lyubov Petrovna a spus triumfătoare: "Câtă ură are ea față de mine! Dar este frică să spună un cuvânt. Ticăloasă! Numai să scape cât mai repede. În 2 ani nu m-a numit niciodată mamă." "Mamă," a spus Serghei cu o expresie de martir, deloc pregătit să discute din nou despre iubita Alinei. "Nu începe din nou, cât poți. Știi cât de neplăcută îmi este această dușmănie a voastră. Și, în plus, nu ai dreptate să crezi că Alena te urăște. Nu înțeleg de unde ai această certitudine. Ea nu a spus niciodată un cuvânt rău despre tine, chiar dacă, evident, ai fost nedreaptă." "Uite, și ce?" a gesticulat Lyubov Petrovna. "Eu sunt nedreaptă. Când s-a întâmplat asta? Dacă vrei să știi, nu am spus nici măcar jumătate din ceea ce gândesc despre ea. Și ție, prostule, nu-ți spun tot ce știu despre ea. Îmi pare rău pentru tine, nepriceputule. Tot sper că, cândva, îți vei deschide ochii. Dar, se pare, nu voi aștepta până când cocoșul prăjit în fund te va ciupi. Dar ai grijă să nu fie prea târziu atunci." Serghei se uita cu suferință pe fereastră, unde un imens frasin foșnea în frunze. În labirinturile coroanei sale dese, tot timpul se furișau mici păsări, fie jucându-se de-a ascunselea, fie insistent curtează, sigure de neatractivitatea lor. Și Serghei a simțit brusc o dorință irezistibilă de a deschide ușa și de a se arunca în această verdeață aparent moale și elastică. Și să zboare, să zboare, să zboare, iar apoi să aterizeze ușor undeva pe malul mării, și să nu fie nimeni în apropiere, cel puțin dintre oameni. Toate aceste vizite neașteptate ale mamei și discuțiile ei despre același lucru, cât de obosit era de ele. În general, părea că era obosit de tot. De muncă, unde șefii se plângeau de rapoarte, de filmările interminabile ale soției, care puteau dura o săptămână întreagă, astfel că trebuia să-și petreacă timpul fie cu o sticlă de bere și o pisică, fie așa, cu mama. Să sară în jos și să nu se mai gândească la nimic altceva. "Mă asculți deloc?" Vocea mamei l-a readus pe Serghei la realitate. "Da, mama," a spus el calm. "Desigur, te ascult. Și ție nu-ți pasă." "Ce anume?" "Doamne!" s-a plâns Lyubov Petrovna. "Fie că-i dai o palmă, fie că-i dai în frunte, nu poți să-l schimbi. Și nici nu-ți pasă să afli adevărul." "Dar ce adevăr, mama?" "Despre șarpele tău din umbră, care plănuiește ceva rău pe la spatele tău. Ție, prostule, poți să-i spui orice, și tu o vei înghiți. Dar pe mine nu mă poți păcăli. Eu am văzut multe în viață. În general, nu am vrut să spun. Dar, cum ești atât de încăpățânat, îți voi povesti. Și ascultă-mă cu atenție. Ce mai este? Dar te rog, fără insulte, ci strict pe fapte, dacă există." Lyubov Petrovna a făcut o pauză, s-a uitat la fiul ei cu severitate, încercând să se asigure că el o ascultă de data aceasta, și abia atunci a continuat. "Iată un fapt numărul 1. Începem cu artileria grea. Știai că iubita ta a cumpărat în secret un apartament?" De data aceasta, Serghei a fost cu adevărat surprins, încercând să proceseze ceea ce a auzit. Despre asta nu știa nimic. Nici despre vreo achiziție, cu atât mai puțin una atât de scumpă, și nu a discutat cu Alina. Ce prostie! În primul rând, de unde are ea atâția bani? Și, în al doilea rând, chiar dacă i-ar fi plătit un avans pentru participarea la un proiect promițător, nu putea să nu împărtășească cu el o astfel de bucurie. Alina știa cât de mult aprecia Serghei profesia ei de actor, pentru că și el cândva visa să intre la văgic, dar a renunțat la această idee exclusiv din cauza mamei. "Ei bine," a spus Lyubov Petrovna, mulțumită de sine. "Văd că în sfârșit ai început să te trezești. Nu-mi vine să cred. Pe cuvânt, speram în sufletul meu că această vrăjitoare te-a informat. Dar pur și simplu nu vrei să-mi spui. Așa că, așa stau lucrurile. Dar tu cum ai aflat despre asta?" Încă având îndoieri, a întrebat Serghei. "Ce prostie este asta? Nu știu nimic despre apartamente." "Asta e. Am oamenii mei în administrație. Au calculat că nu-mi va fi lipsit de interes. Așa că informația este adevărată 100%. Așa că mă gândesc, pentru ce îi trebuie aceste apartamente?
Nu cumva vrea să divorțeze. Sau, mai rău, să-ți pună coarne. Ea este independentă, așa că nu se va feri să se ascundă prin casele altora cu amanții ei. A preferat să primească masculi pe teritoriul ei, nu altceva. Ei bine, dacă, de exemplu, ar fi cerut divorțul, poate că aș fi fost și eu fericită. O măgăriță de pe căruță. Dar tu ești un băiat deosebit, cu 2 diplome superioare, nu bei, nu fumezi, nu te plimbi cu fetele, vrei copii, spre deosebire de nevasta ta sterilă. Mama, a replicat din nou Serghei din obișnuință. Nu-i mama aici, judecă singur. Îți spun, a plănuit ceva, de aceea tace. Te va lăsa cu nasul pe sus, prostule. Să nu cumva să ajungi să împărți și acest apartament. Vei merge să locuiești pe stradă sau cu cerșetorii, într-o comună. Cu siguranță, și-a ales un actor. Așa că își amenajează un nou cuib. Alina Barkley. Uf! Nu a vrut să fie cu rochină, și-a păstrat numele. Căci cu rochină nu sună bine. Ce mai? Nu-i sună bine. Și tu ai început să spui. Te iubesc și te iubesc. Nu sunteți pereche, nu ați fost pereche și nu veți fi niciodată. Îți spun asta. Până nu e prea târziu, depune tu cererea de divorț. Acționează preventiv. Nu aștepta, nu ai ce aștepta. Iar eu voi urmări pe canalele mele ca ea să nu înceapă să trișeze cu această achiziție de apartament. Dar ce cerere, mama? Ce spui? Trebuie să discutăm mai întâi, să clarificăm totul. De ce să ne grăbim? Poate că totul are o explicație simplă? Poate că Alina nu a vrut să mă deranjeze prea devreme? Sau altceva? Ce altceva ar putea fi, în afară de o capcană? Soțul, tocmai pentru asta este soț, să împărtășească cu el atât problemele, cât și bucuriile. Nu inventa scuze, pentru că, oricum ai întoarce situația, nu vei scoate nimic bun. Ticăloasă, ea este ticăloasă. Când a promis că se va întoarce. Vor dura 3 sau 4 zile filmările. Mai întâi, o scenă în tren, apoi se vor urca în avion și vor continua în Soci. Se plimbă prin mări, a murmurat Liubov Petrovna printre dinți. Ar fi putut să te ia și pe tine, măcar ai fi văzut marea. Dar ce mare, mama? Am muncă, știi bine. Vacanța abia în august. Avem deja un sejur în Sharm el Sheikh. Atunci va fi mare. Iată, cât timp ea se plimbă pe mări cu amanții ei, du-i cererea. Îi vei face o surpriză. Nu mă duc să-i duc nicio cerere. Când vine, voi vorbi. Sunt sigur că este o neînțelegere. Ce să mai faci? Liubov Petrovna a lovit cu palma pe masă de supărare. Măgar. Un măgar adevărat. Te voi duce, mamă, la infarct. Atunci voi cădea, și tu vei veni după mine. Atunci, și munca ta la revedere, și Alina iubita ta de asemenea. Nu va veni să aibă grijă de soacra ei. Ești un prost, Serghei. Un derășoc. Totul, am făcut ce am putut, și mă spăl pe mâini. Dacă mama nu te ascultă, atunci lasă viața să te învețe. Serghei a privit vinovat în jos și s-a simțit cu adevărat un măgar, dar nu pentru că era încăpățânat, ci pentru că nu putea să-și dea seama ce să facă în cazul în care povestea cu achiziția apartamentului s-ar dovedi a fi adevărată. Căci cu doar 3 zile în urmă, Alina a început serios să discute despre copii. Au planificat călătoria în Sharm el Sheikh pentru a încerca să se concentreze asupra familiei, nu asupra carierei. Ei bine, ce carieră are el? Economist, contabil, plictiseală și fără perspective. Dar Alina este altceva. Era o actriță talentată și, deși încet, totuși se îndrepta înainte. Începând cu apariții episodice de 1 minut pe la marginea scenei, anul trecut a obținut un rol secundar și, cum spuneau criticii, a reușit să o depășească pe protagonista principală. A avut primii invidioși și hateri pe rețelele sociale, iar acesta era deja un semn clar al succesului în creștere. În noul proiect, în sfârșit, a reușit să obțină rolul principal, chiar dacă sub machiaj, după care nimeni din cunoscuți nu o va recunoaște, dar totuși principal. Și Alina, în ajunul perspectivelor deschise, a început brusc să vorbească despre copii. Lui Serghei îi plăcea să audă asta, dar, îngrijorându-se pentru succesul ei ca și cum ar fi fost al lui, s-a speriat brusc de responsabilitatea care i-a căzut în brațe. Poate că ar trebui să aștepte cu copiii, să-i permită Alinei să se dezvăluie pe deplin, să se afirme astfel încât să nu fie uitată în decurs de 1 an și jumătate? Și apoi, brusc, această veste despre apartament. Ce a plănuit? Dacă mama nu a indus pe nimeni în eroare, de ce soția nu i-a spus despre planurile ei? Ciudat. În general, decizi tu cum vrei. A tăcut o clipă,
a continuat Lyubov Petrovna. Și eu, pentru orice eventualitate, m-am asigurat și din altă parte. Dacă nu iei tu situația în mâinile tale, atunci forțele superioare să intervină. Ce forțe? S-a agitat Serghei. Despre ce vorbești? Despre acelea. Privind cu un ochi în sus, dar cu fața întoarsă în jos, a reprezentat femeia într-un mod oarecum nenatural și, prin urmare, înfricoșător. Am fost la baba Valentina. Ce? Așa. Nu te speria. Nu am făcut vrăs. Dar ți-am pus o protecție împotriva vrăjitoarelor, împotriva unei lovituri trădătoare în spate. Dacă iubita ta a plănuit ceva rău, atunci îi va reveni ca un bumerang. Ei bine, mamă, ești incredibilă. Și nu ți-a fost lene să mergi în asemenea pustietate. Și baba Valentina asta. Ce naiba? Serghei s-a prins cu mâinile de față. Deși discuția cu mama a durat doar 20 de minute, s-a simțit obosit ca și cum ar fi muncit 2 ture consecutive la fabrică. S-a uitat din nou pe fereastră. Dar acum nici măcar nu-i mai venea să sară în acest frasin. Parcă i s-au stins ultimele sucuri vitale. În interior s-a format un fel de vid și acum pur și simplu se simțea strâns, apăsat din toate părțile. Să vină mai repede seara, s-a gândit Serghei, s-a ridicat și a pus un ceainic pe aragaz. În acel moment, pe prag a apărut pisica Xenia. A miaunat, s-a uitat la bolul ei gol, apoi la Serghei. Dar, văzând-o pe Lyubov Petrovna, s-a întors din nou și a vrut să plece, dar Serghei a prins-o în brațe. Fetiță, i-a spus el cu un ton bâlând, toată lumea te-a uitat, nu-i așa? Te-a uitat. Te-ai făcut foame, micuță. Xenia a început să miorlăie în răspuns și a început să-și întindă capul pentru a fi mângâiată. Iată, a spus Lyubov Petrovna. Încă una. Toată în stăpână. Îi întoarce nasul de la mine. Serghei a închis ușa bucătăriei, astfel încât pisica să nu scape, a lăsat-o pe podea și i-a pus mâncare în bol. Aceasta a început cu plăcere să mănânce micul dejun. În inima lui Serghei s-a făcut puțin mai cald. Alina Barclay era, într-adevăr, o actriță bună. După ce a terminat Șciuchin, a intrat imediat în cinematografie, fără să aibă timp să-și caute un loc într-un teatru. Pentru o existență stabilă în profesie, teatrul era necesar. Dar timpul pentru a se ocupa de această problemă lipsea catastrofal. Nu se poate spune că Alina era foarte căutată, iar primele roluri în primii 2 ani erau în principal neinteresante, dar aceste călătorii interminabile, probele, orele de așteptare pentru scena ei, cabinele de machiaj strâmte, pline de agitație, toate acestea nu-i ofereau ocazia să se odihnească și să-și adune gândurile. Apoi, căsătoria neașteptată și întâlnirea cu soacra. Serghei și-au cunoscut atunci când el lucra ca contabil pentru Stas Talonov, un regizor tânăr, dar deja ambițios. Alina se întâlnea cel mai adesea cu Serghei în cantină, când nu erau călătorii, apoi a început să-l observe în studiuri, chiar și în cabină de machiaj. El o vizita uneori pentru a afla noutăți, iar cel mai adesea, pentru a o încuraja și a-i da putere. Atunci a avut loc prima criză serioasă în viața de actor a Alinei. A căzut într-o depresie profundă, disperată că nu putea obține un rol serios, atât de necesar la începutul carierei. Se gândea chiar să renunțe la profesie. Serghei, visând de mic la cinematografie, dar neputând să-și îndeplinească visul din cauza mamei, a încercat din răsputeri să o trezească pe Alina, asigurând-o că va regreta toată viața dacă va renunța la cinematografie. Și Alina l-a ascultat. Sindromul oboselii cronice a devenit, cu timpul, o obișnuință. Rămânea, așa cum spunea o veche înțelepciune, să facă obișnuitul ușor, iar ușor să devină frumos. Cu ultima etapă a fost cel mai simplu. Alina a învățat să transmită credibil cele mai sumbre stări ale eroilor ei de pe ecran și, parcă nu-i mai ajungeau dificultățile, a purtat inelul de logodnă pe deget imediat ce Serghei i-a făcut propunerea. Totuși, relațiile cu soacra nu s-au aranjat încă de la primele zile ale vieții de căsătorie, încât a devenit necesar să revină în starea din care Serghei a scos-o cu greu. Din fericire, rolurile au început să apară normale, iar fata s-a concentrat în întregime asupra muncii, având ca obiectiv să cucerească spectatorul cu jocul ei talentat și să transforme succesul ei într-o stare suficientă pentru o existență fără grisi. Da, utilitar, neromantic, rațional, fără pretenții de celebritate. Alina înțelegea bine maximul ei ca actriță și nu-și făcea iluzii. În plus, în ciuda atacurilor nesfârșite ale soacrei malefice, și-a iubit soțul și nu avea de gând să renunțe la o familie completă. Și iată, în sfârșit, rolul principal în filmul aceluiași Talonov, care între timp reușise să-și facă un nume. Cu Alina a fost semnat pentru prima dată în viața ei un contract uriaș, punctele căruia a trebuit să le discute chiar și cu un avocat,
și a fost plătit un avans, suma căruia fata nu a putut să o creadă timp de 4 zile. Chiar și lui Serghei nu i-a spus despre bani, temându-se să nu strice norocul care i-a căzut în brațe. Filmul, judecând după scenariul complet, se preconiza a fi destul de primitiv. Iar rolul Alinei nu era deloc imaginea Ofeliei. Chiar și cunoscuților le-ar fi fost jenant să recunoască pe cine urma să joace. Iar Alina urma să o înruchipeze pe mireasa zombie. A fost, desigur, un prolog de 10 minute în rolul unei femei obișnuite, dar majoritatea timpului urma să-l petreacă sub un machiaj terifiant și într-o rochie de mireasă ruptă, murdară și plină de sânge. Multe dintre actrițele mai cunoscute au refuzat tocmai din acest motiv, căci ar fi trebuit să stea sute de ore în cabinele de machiaj, iar fața ei nu ar fi fost expusă prea mult, astfel încât spectatorul să o rețină. Alina a subestimat clar acest dezavantaj. După ce a ascultat reproșurile soacrei și a trântit ușa apartamentului ei, a chemat un taxi pe stradă și, după 10 minute, a fost în studio, iar de acolo, direct în cabină de machiaj, unde, cu o oră și jumătate înainte de plecarea întregii echipe, trebuia să se machieze. Astăzi, ca machie, era Cristina, care o înlocuia pe Ludmila în timpul delegației. Toată lumea știa cât de nemiloasă era Cristina cu actorii, fără a cruța nici vopseaua, nici ceara, nici adezivul, și fără a tăcea nicio secundă pe parcursul întregii proceduri. Să te îndepărtezi de ea, cu atât mai puțin să-i răspunzi, era imposibil, pentru că, dacă ceva nu-i plăcea regizorului în machiaj în timpul unei duble, ar fi trebuit să mai stea încă câteva ore în cabină de machiaj. Toată lumea se temea de Cristina și nu contestau cu un cuvânt, suportând cu răbdare atât bârfele ei, cât și atitudinea ei disprețuitoare față de fața actorului. "Oh, și nu te invidiez astăzi," a spus Cristina, întinzând cuvintele, făcând primele tușe pe fața Alinei. "De ce?" a întrebat ea, pentru că era mai bine să fii lider într-un subiect care te interesează decât să fii condus în vreo bârfa plictisitoare. "Ai asigurare de sănătate?" "A fost un astfel de punct în contract," a răspuns Alina, alarmată. Conform scenariului, părea o scenă banală astăzi în vagonul trenului, nu să sari cu parașuta. "Banală," a zâmbit Cristina, ungând cu adeziv machiaj pe partea dreaptă a feței Alinei. "Dar tu, se pare, nu ești la curent cu nebuniile regizorului nostru." "Ce nebunii? Am mai filmat cu el și înainte, nu mă amintesc nimic ciudat." "Atunci când a fost asta?" "Acum 2 ani, probabil." 2 ani!" a strigat Cristina, iar firele lungi roșii au căzut din palmă pe podea, pe care era gata să le lipească pe fața Alinei. "Naiba!" a înjurat ea, a ridicat ceea ce a căzut de pe podea și, cu un gest brusc, a lovit-o pe Alina pe obraz. "Îmi pare rău, despre ce vorbeam?" "A, da." Acum 2 ani, Talonov nu era nimeni și nu-l chema nimeni. Acum au apărut invidioși, concurenți. Trebuie să te joci în toate felurile pentru a rămâne mereu cu un pas înainte. Și acum folosește inovații în fiecare linie a sa. Nimeni nu îndrăznește să facă așa ceva. Puțin ceva nu va merge bine și pe la instanțe te vor trage. Iar lui nu e frică nici de mare, nici de nimic. Și tu îți dai seama, îi merge bine omului. Până acum nu a avut niciun eșec. Uf. Pentru siguranță, Cristina a bătut cu degetele pe fruntea Alinei, unde tocmai lirse o bucată de lemn, imitând o ciobitură care a străpuns craniul. "Cristina, nu s-a mai putut abține Alina, care semăna tot mai mult cu un cadavru. Totuși te rog, eu, dacă ai uitat, sunt vie." Îmi pare rău," a murmurat machioza, "uneori mă las dusă de val." Iar a pierdut firul gândului. "Noul truc," a sugerat Alina. Da, noul truc. Așadar, de data aceasta, numai că eu nu ți-am spus nimic, bine? Bine." De data aceasta, Cristina a trecut la șoaptă, aplecându-se spre Alina, care, conform scenariului, nu ar fi trebuit să fie acolo. "În vagonul acela, în care veți merge, nu va fi astăzi figurantă, ci cei mai obișnuiți pasageri, care nu au habar ce urmează să experimenteze." "Cum e asta? Dar dacă cineva are inima slabă?" "Ca soacra mea." "Ei bine, nu chiar, desigur, obișnuiți." Biletele pentru acest vagon au fost vândute doar tinerilor și celor care arată bine. Aspectul, desigur, poate înșela. De aceea spun că regizorul umblă pe marginea prăpastiei cu aceste experimente ale lui. Dar nu voi vorbi despre asta, altfel va trebui să te lovesc din nou la cap. Și dacă, de exemplu, continua să se îndoiască Alina, un pasager necorespunzător va apărea? Sunt proști, uite-i cât de mari par. De aceea am întrebat dacă sănătatea ta este asigurată.
Cristina a terminat cu urechea, acoperind-o complet cu creierul care ieșea din tâmpla lipsă. Ce naiba? A scăpat Alina. Ce? S-a alarmat machioza. Ceva nu e în regulă cu creierul. Da, poate că la Tolonov nu e în regulă, a explicat Alina strigătul ei. A, te referi la asta? Așa e. Dar acolo vor sta 4 dintre ai noștri din echipa tehnică, în caz că cineva dintre pasageri va ceda nervos. Așa că nu te panica. Alina a suspinat greu. Totul va fi bine, a adăugat Cristina, mulțumită de munca ei și de rezultatele conversației. Trebuie doar să treci o stație. Tu cu logodnicul tău vei merge mândră prin vagon. El va merge în spate cu camera ascunsă după tine. Va filma toată agitația care se va ridica neapărat. Strigăte, lacrimi. Poate că cineva va avea chiar un accident. E o glumă. Dar totuși, fii mai atent acolo. Fii cu ochii în 4. Oh, da, nu pot fi cu ochii în 4. Ochiul stâng ți-a ieșit. În acel moment, cineva a bătut la ușa machiorului, iar pe prag a apărut directorul echipei de filmare, Pavel. Da, Doamne ferește, a exclamat el, uitându-se la Alina. Nu mă pot obișnui. Nu mă așteptam să te văd așa. Salut, a încercat ea să zâmbească, dar buzele ei aproape că nu o mai ascultau. Da, bună, pe cine nu am văzut? Fetele, sper că nu v-ați uitat pașapoartele. Autobuzul vă va lua de la stație și vă va duce direct la aeroport. Trebuie să vă înregistrez identitatea, altfel cu fețele astea nu vor lăsa pe nimeni la bord. Alina a cerut ca Cristina să-i paseze geanta, dar, căutând în ea timp de 1 minut, s-a făcut rece pe dinăuntru. Pașaportul îl lăsase acasă. De fapt, îl pusese pe masă încă de seara trecută, ca să nu uite, pregătind lucrurile pentru călătorie. Iar când soacra a venit în vizită, s-a agitat, voia să plece repede, evitând monologurile lungi din partea ei. Pavel stătea în ușă, cu brațele încrucișate, privindu-o dezaprobator pe Alina. Din aspectul ei, el a înțeles deja totul, fără cuvinte. Și, a spus el, se pare că, a rostit Alina în șoaptă, filmarea nu va avea loc. Așa s-a încheiat cariera strălucitoare a Alinei Barclay, care nu a reușit să înceapă. Cu vocea unui prezentator de știri, Pavel a declarat. Lacrimile au început să-i apară în ochii Alinei. Oh, nu! A strigat Cristina. Numai nu asta. Ai ochiul închis. Oprește-te. Și tu, Pavel, de asemenea. Ce glume sunt astea? Are 10 minute de mers până acasă. Să ceară cuiva să meargă repede. Cere-le pe Andrei, iluminatorul. M-a dus pe mine astăzi. E cineva acasă, Alina? Nu, a răspuns Alina. Trebuie să merg eu. Acolo e soacra. Nu-i va da pașaportul în mâini străine. Iar dacă îi povestesc despre situația creată, va fi fericită că filmările nu au loc. Ce fel de soacră ai tu? S-a indignat Cristina. Da, ce a dat Dumnezeu? Dar Serghei? Sună-l pe Serghei, Pavel îl va întâlni la poartă. Asta nu va funcționa, a clătinat din cap Alina. Soacra îi va face o criză. Zice, că l-a părăsit, nu a reușit să ajungă, l-a schimbat pe mama lui cu soția, iar el trebuie să mai trăiască 2 zile cu ea. Ah, i-am pus pe toți în încurcătură, iertați-mă. Așa, a frecat Pavel fruntea cu mâna. Hai, Alina, atunci la Andrei în mașină și repede după documente. Numai să nu sperii oamenii înainte de vreme. Locuiești departe? Da, aici aproape, pe drumul de proiectare. Așa că în 5 minute ajungem. Hai înainte, zomchi nu se predau. Alina a apucat geanta și a ieșit din machiorie. Ei bine, cum a ieșit? Asta din perspectiva unei zomchi. Dacă ar fi organizat o cursă pe stadion între zomchi, Alina ar fi ajuns prima la linia de sosire, poate chiar stabilind un record mondial. Dar din perspectiva unei persoane obișnuite. În general, problema era că, pe lângă machiaj, care îngreuna vorbirea clară și zâmbetul, sub rochie, pe picioare și brațe, era fixat un mecanism, ceva de genul unui exoschelet, care nu-i permitea să se miște natural, chiar și cu cea mai mare dorință. Mișcările erau lente, stângace și unghiulare. Scopul acestui nou truc Alina acum înțelegea pe deplin. În timpul panicii, care va apărea neapărat în scena din vagon, mersul și gesturile eroinei ei trebuie să pară naturale pentru rolul interpretat. Chiar dacă instinctiv, va încerca să facă ceva uman. Nu putea exista o a doua dublură, scena trebuia filmată din prima încercare.
În general, cumva, iar în aceste circumstanțe se poate spune că rapid, Alina a ajuns la mașină, iar Andrei a dus-o acasă. Bine că în curte nu erau oameni. Doar fetița vecină de la etajul 2, Veronica, în vârstă de 9 ani, stătea lângă intrare, când Alina a trecut pe lângă ea. De precauție, fata a făcut un gest de salut cu mâna și a spus salut. Veronica, nu te speria. Eu sunt mătușa Alina. Fetița, inițial înghețată de ceea ce a văzut, s-a revenit surprinzător de repede. Te doare? A întrebat ea, frunzărind. Nu, ce să zic, soare, sunt bine. Iar iarna aceasta, Moș Crăciun și-a ars barba. Își amintea de ceva Veronica. La serbarea de dimineață. Așa că a strigat, iar apoi s-a dovedit că s-a îmbătat și a vrut să fumeze. Așa că barba i-a ars. Uimindu-se de rațiunea și calmul fetiței și nedăugând nimic la cele spuse, Alina a intrat în bloc și a chemat liftul. Greutățile o așteptau mai târziu, când va trebui să intre în apartament. Trebuia, desigur, să-l avertizeze pe Serghei despre cum va apărea în locuința lor, ca el să aibă timp să-i explice totul mamei sale. Dar Alina nu s-a gândit imediat, iar acum nu avea telefonul la îndemână, trebuia să se strecoare cu grijă. Dacă Lyubov Petrovna și Serghei stau acum la bucătărie, sau dacă sunt în cameră, să-l cheme pe soț din coridor, fără a se arăta înaintea ochilor soacrei. Inima ei era bolnavă, cine știe cum va reacționa. Dacă se întâmplă ceva, mai târziu, cine știe, o vor acuza că a plănuit totul dinainte. Alina și-a imaginat cum soacra s-a leșină. Și de gândul acesta s-a simțit chiar veselă. În aceeași secundă, un critic s-a trezit în mintea ei și a început să o critique pe fată pentru gândurile păcătoase. Dar din cauza asta, acele gânduri deveneau doar mai strălucitoare și mai necontrolabile. Din fericire, Alina era deja familiarizată cu o astfel de divizare a personalității sale, când în suflet se trezesc un demon și un înger și încep să se războiască. De multe ori s-a întâmplat așa în momente critice din viața ei sau în viața celor pe care îi iubea și, prin urmare, nu putea dori nimic rău. Pentru sine, chiar a inventat un nume special pentru astfel de gânduri subversive, care izbucnesc spontan în conștiință în cele mai nepotrivite momente. Le numea gânduri de slăbiciune. Demonii se învârt întotdeauna pe lângă oameni, iar în momente dificile, ei vor vorbi neapărat, dându-și cuvintele drept dorințe adevărate ale nefericitului. Dar cu ea, acest truc nu mai funcționa de mult. A învățat să nu se opună acestor voci din cap, ci pur și simplu să le disocieze de sine, conștientizând că nu îi aparțin. Alina, deși nu simțea nici cea mai mică simpatie pentru soacra ei, o accepta așa cum era și nu se plângea niciodată, nici măcar ei însele, dar rămite soțului. Așa era realitatea, și cu această realitate trebuia să trăiască mai departe și să nu cedeze provocărilor. Alina a introdus încet cheia în lacăt și a întors-o lent de 2 ori. A deschis ușa și a ascultat. Vocile murmurau, judecând după totul, în bucătărie. Asta e bine. Fata a intrat în coridor și, încercând să nu îndoaie picioarele, ca să nu scârție exoscheletul, a mers în dormitor, unde pe masă îi rămăsese pașaportul. Operația decurgea cu succes și părea că mai este o minută și totul va fi rezolvat. Dar ușa bucătăriei s-a deschis, iar Serghei a ieșit, explicându-i mamei sale ceva cu tonuri ridicate. Alina a reușit să închidă ușa dormitorului și a rămas neobservată. Înțelegi, mamă, continua Serghei să vorbească, poate că aș considera că totul e o prostie, în ceea ce o privește pe baba Valentina, dar, nu e prostie, s-a auzit din bucătărie vocea nemulțumită a soacrei. De ce vorbești ca un elev de la școală profesională, doar prostii? Ei bine, de ce, spune-mi, nu se liniștea Serghei, a fost nevoie să te duci în acest sat. Îți amintești cum această bătrână vrăjitoare? Ei bine, a strigat soacra. Fii atent cu baba Valentina. Asta e exact ceea ce vreau să spun. Îți amintești cum a salvat-o pe bunicul Vania de băutură? Îți amintești? Nu mă amintesc de niciun bunic Vania. Dar eu mă amintesc foarte bine, deși eram foarte mic. O săptămână omul nu a băut, apoi a mers la pescuit pe pod, și de pe acel pod a căzut în râu și s-a anecat. Așa a salvat-o. Și ce? Nu putea să înțeleagă gândul fiului său Lyubov Petrovna. Alexei Țițân, de asemenea, probabil nu-ți amintești. I-a pus protecție împotriva infidelității soției, așa că Tania a devenit într-adevăr o altă persoană, o adevărată Sfântă Tatiana, nimic mai mult. L-a părăsit pe amant, l-a trimis unde a fost, a decis să trăiască din nou cu soțul, ca înainte. Iar amantul s-a îmbătat de supărare, și-a pierdut complet capul, și cu un topor noaptea a tăiat-o și a scăpat-o pentru totdeauna de tentații ulterioare.
A protejat-o baba Valentina pe Alexei? Desigur, a protejat-o. Din niciun unghi nu poți să te apropii. Pot să mă amintesc încă câteva astfel de cazuri, dar cred că e clar. Nu cred, desigur, în toate aceste vrăs, dar astfel de coincidențe totuși nu-mi plac deloc. Mănâncă, Xenia, mănâncă. Serghei nu se supără pe tine. A adăugat Serghei cu un ton mai bâlând, adresându-se ca unei fetițe. Îți e frică că ți se poate întâmpla ceva? În sfârșit, a ajuns la soacră. Nu mi-e frică pentru mine, ci pentru Alina. Dacă în curând îi se va întâmpla ceva rău, să știi că nu te voi ierta. Ce? A strigat soacra. Asta îi spui mamei tale. Nu te voi ierta. Nu-mi vine să cred. Niciodată nu am auzit așa ceva de la tine. Toate astea te îndeamnă. Uite cum te-a influențat. Nu te va ierta. Da, mă voi duce din nou acolo mâine și voi face o vrăjitorie la vedere. Eu am vrut binele, îngrijindu-mă de tine. Dar degeaba, se pare, am regretat. Nu-i așa. Și, cred, voi așeza totul cu bâlândețe. Ești nerecunoscător, fiule. Oh, te va pedepsi Domnul. Nu, Doamne, desigur. Totul. A încheiat Serghei. Trebuie să plec la muncă. Am plecat. La revedere. Da, pleacă deja. Dar gândește-te bine la cuvintele tale. Și seara vom mai vorbi despre asta. După un minut, ușa de la intrare s-a închis. Lyubov Petrovna a închis și bucătăria dintr-un motiv oarecare. Asta e bine. Alina va avea timp să se strecoare în coridor. Din ceea ce a auzit, a tras exact concluzia care reflecta situația reală. Serghei își amintea adesea de baba Valentina. Și despre cazurile pe care le-a adus, Alina știa bine. Așa, deci, iată cum stau lucrurile, s-a gândit fata, soacra mi-a comandat o vrăjitoare. A gândi despre asta era neplăcut. Ar fi fost bine dacă Lyubov Petrovna ar fi vrut să o otrăvească, atunci totul ar fi fost cumva cinstit, fără a se ascunde și de la sine. Dar aici părea că vine dintr-o parte, ca și cum ea nu ar fi avut nicio vină, iar toată responsabilitatea era aruncată pe spiritele rele. Și știa, și cu siguranță își amintea foarte bine cum se terminau vrăjile și dezvrăjile babei Valentina. Știa, de aceea a comandat, sperând că și de data aceasta se va întâmpla ceva similar. Nu că Alina ar fi fost speriată de asta. Nici vorbă. Era dezgustătoare tocmai din cauza lașității soacrei, din cauza fricii ei. Alina a suspinat greu și a ieșit din dormitor. În bucătărie s-a auzit zgomot de vase. Ei bine, înseamnă că soacra e acolo. Și calea pentru o retragere neobservată este liberă. Alina a intrat deja în coridor, când din întuneric a apărut figura Lyubov Petrovna. Alina aproape că a leșinat, realizând într-o clipă ce se va întâmpla în următoarea secundă. Așa s-a și întâmplat. Soacra a încrucișat încet brațele pe piept. Pe fața ei s-a reflectat un amestec de bucurie și înțelegere că ora ei a sosit. Și, ca într-o filmare încetinită, s-a lăsat încet, sprijinindu-se de perete, pe podea. Inima Alinei a început să bată nebunește în piept. Scârțâind și scrâșnind cu toate mecanismele încorporate, s-a aplecat în fața femeii care își pierduse cunoștința și a căutat pulsul pe mână. Inima părea că bate, s-a aplecat și mai jos, a ascultat respirația. Slavă Domnului! Respiră! Așa, acum trebuie urgent să chem ambulanța. În cameră era un telefon fix. Alina a format numărul necesar și a explicat ce s-a întâmplat, omis, desigur, toate detaliile însoțitoare. Ambulanța a sosit în 10 minute. Împreună cu medicul, în apartament a intrat Andrei, vizibil îngrijorat. A înțeles totul într-o secundă, reușind în același timp să o susțină pe femeia asistentă care era pe cale să cadă înapoi, când s-a lovit de Alina. Din fericire, aceasta s-a dovedit a fi mai puternică decât soacra. Alina a fost prima care a ieșit afară și s-a așezat în mașină, înainte ca Andrei cu asistentul să o scoată pe soacră pe targă. Oamenii au început să se adune încet, încercând să înțeleagă ce s-a întâmplat și cu cine. Medicii au acționat rapid, iar după 15 minute, Andrei a dus-o pe Alina la autobuzul care aștepta, în care s-a adunat toată echipa de filmare. Sunându-le pe Serghei, Alina a încercat pe scurt să-i explice ce s-a întâmplat cu mama lui. Judecând după întrebările lui, el a înțeles puțin, în afară de faptul că Lyubov Petrovna se află acum în spitalul regional, la secția de cardiologie. Asistenții ambulanței, desigur, nu puteau oferi prognoze. De aceea, Alina, în mare parte, rămânea în neștiință cu privire la soarta viitoare a soacrei. Starea ei de spirit, și așa stricat de dimineață, a pierdut ultimele note de optimism.
Dacă se va întâmpla ce e mai rău, Alina va fi singura vinovată. Această gândire îi rula în minte, dar nu aceasta o speria. Alina, în ciuda tuturor, îi era milă de soacră. Și de Serghei îi era milă, deoarece el era legat de mama lui la fel de mult ca de ea însăși. Alina va face față oricărei situații, dar Serghei, e înfricoșător să te gândești ce încercării vor cădea asupra relației lor. Și Alina era deja decisă să facă un pas foarte important, despre care voia să-i spună soțului după terminarea filmărilor. Și un accident absurd, dar pur și simplu amuzant din toate punctele de vedere, dacă nu ar fi fost inima slabă a soacrei, ar fi putut pune un mare semn de întrebare asupra tuturor visurilor Alinei. Dumnezeule, doar să se rezolve totul. Nu pentru liniște, nu pentru a nu se mai simți vinovată, ci pentru viitorul lor cu Serghei. Ah, ce faci? A întrebat Cristina, privind-o atent pe fata care se pierduse în gânduri. Nu te mănâncă. Ce? Nu a înțeles întrebarea Alina. Corpul nu te mănâncă sub machiaj. Văd că nu ești însăți. Prietena, hai, strânge-te. Vom filma scena din vagon. Și eu, așa să fie, te voi scăpa de machiaj. Dacă e nevoie, te voi machia din nou. Mă mănâncă, a dat din cap Alina. Și în urechi sună. E normal. Probabil că mi-a crescut tensiunea. Respiră adânc, în curând te va lăsa. La gară era aglomerat. De la autobuz și până la peron, întreaga echipă de filmare era urmărită de fotografi și jurnaliști, încercând să se apropie cât mai mult de mireasa zombie. În jurul Alinei s-a format un cerc de bărbați care îndepărtau paparazzi. În plus, i-au pus o pătură pe ea, ca pasagerii din vagonul vecin să nu o poată vedea prea devreme. În cele din urmă, întreaga echipă a sărit în vagon, iar controlorul instruit dinainte a închis ușa. Și a început munca. Mirele, care era la fel de neatractiv, își ajusta camera ascunsă pe piept. Cristina îi corecta machiajul miresei. Echipa tehnică, nemulțumită, își ajusta aparatele. Regizorul Talonov alerga prin vagon cu ochii ieșiți din orbite și își frângea mâinile de emoție. Atmosfera creată a capturat-o rapid pe Alina. În 5 minute a reușit să alunge toate gândurile inutile și să intre în rol. Nimic în plus, țipa Talonov la urechea ei. Doar mergi pe culoar, așa cum te-a învățat coregraful. Nu reacționa la nimic, indiferent ce se întâmplă în jur. Acolo oamenii noștri vor avea grijă de siguranța ta. Nici o improvizație. Ai înțeles? Am înțeles, a dat din cap Alina cu încredere. Doar merg și atât. 3 minute până la pregătire, a comandat regizorul cu voce tare. Lena, la ieșire cu clapeta. Costic, camera. Hai, concentrați-vă toți. În vagon a venit liniștea. Se auzea doar cum zumzăie monitoarele. După câteva secunde, vagonul s-a pus în mișcare, scârțâind și lovind cu toate mecanismele sale. Exact după 3 minute, Talonov, ascuns în spatele echipei, a dat semnalul. Să mergem, a spus Sipla. Nunta sângeroasă, a anunțat Lena, fără emoție. Prima dublă. Întâmplele Alinei a început să bată. Ea doar și-a spus că, dacă va ajunge la capătul vagonului, totul va fi bine. Scopul ei era să iasă la capătul opus. Și va face tot ce este necesar pentru a ajunge acolo. Ușa din tambur s-a deschis. Acolo stătea deja un băiat, pregătit să deschidă următoarea. Primele câteva secunde, când Alina a apărut în fața pasagerilor, totul a rămas calm, de parcă nimeni nu a observat-o. Primul care a aruncat o privire plină de groază a fost un băiat foarte tânăr cu căști și tabletă. Tableta i-a căzut din mâini, a alunecat de pe genunchi și a zburat pe podea, trăgând după ea căștile. El a ridicat încet mâna, arătând cu degetul spre Alina. Oamenii din jur au reacționat la gestul lui, s-au întors și au făcut ochii mari. Și abia atunci a început totul. Așa o agitație și haos, Alina nu și-ar fi putut imagina. Cineva a început să se ascundă sub mesele rabatabile, cineva a încercat să se urce pe raftul de sus, aruncând pe capetele celor așezați genți și valize. Numai 3 sau 4 au încercat să se îndrept spre ieșirea din spate, împinându-se unii pe alții și călcând peste lucrurile împrăștiate pe podea. Și doar un bărbat, de statură mică, dar foarte bine făcut, ridicând de pe podea laptopul cuiva, s-a îndreptat spre Lina, pregătindu-se să o lovească. Un coleg din departamentul tehnic a observat la timp, a alergat la el din spate și l-a prins de mâini. Laptopul a căzut din nou. Bărbatul s-a întors, l-a împins pe băiatul care îl ținea. Acesta a căzut pe bancă, apucându-se cu o mână de masă. Căpcăunul s-a năpustit asupra lui cu toată greutatea sa și a început să-l sufoce,
uitând de mireasă. Acum, personalul tehnic avea nevoie evident de ajutor. Alți băieți din echipă erau prea departe de scena care se desfășura, iar mirele, care îl urmărea pe Alina, era ocupat să caute cele mai bune unguri pentru filmare, manevrându-și corpul ca pe o cameră. Alina se gândea ce să facă mai departe, să continue să meargă înainte sau să ajute totuși băiatul nefericit, care deja se sufoca din cauza mâinilor care se înfășurau în jurul gâtului său. Și a decis să ajute. A prins căpcăunul cu antebrațul îndoit de gât și l-a tras spre ea. Exoscheletul, se pare, i-a dat strânsoarei necesara rigiditate. Bărbatul și-a desfăcut degetele de pe gât, s-a întors cu greu cu fața spre Alina și a împins-o cu toată puterea în piept. Alina a călcat cu toc pe capacul alunecos al laptopului, a fluturat neîndemânatic mâinile în aer, s-a întors pe lateral, dar nu a reușit să-și mențină echilibrul și a căzut cu partea dreaptă a feței pe marginea tare a mesei din compartimentul opus, s-a întunecat în fața ochilor și a pierdut cunoștința. Stop! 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 A strigat Talonov, roșu la față, intrând în vagon. Opriți filmarea! Tovarăși pasageri, păstrăm calmul. În vagon se desfășoară filmări. S-au liniștit și s-au așezat pe locurile lor. După regizor, a alergat Cristina și s-a aruncat asupra fetei. S-a aplecat peste ea, ascultându-i respirația. I-a verificat pulsul de pe gât, care abia se simțea sub stratul gros de machiaj. Oamenii din vagon au început încet să-și revină. Au încercat să se apropie de locul unde zăcea Alina, dar erau ținuți la distanță. Ce se întâmplă, Cristina? A întrebat Talonov. E vie? Da, pare că e vie, a răspuns machioza. Când ajungem la stație? În 5 minute. Acolo, ambulanța este de serviciu, așa că, sper că totul va fi bine. S-a lovit la tâmple? E sânge. Stanislav Andrivic s-a întors spre regizor. I-au ieșit creierii. Cum să înțelegem unde este sângele adevărat și unde nu? Așa e, a murmurat Talonov, revenind în simțiri. I-au ieșit. S-a integrat în rol. Dar unde s-a băgat? Ivan s-ar fi descurcat singur cu acest tip. Vania, a strigat el deja către băiatul care își freca gâtul, pe punctul de a fi sugrumat. Dar tu ce? Nu ai mâncat micul dejun astăzi. Astfel de cadre nu trebuie să se piardă. Ah, al doilea dublu trebuie să fie și mai bine gândit. Ce dubluri, Stanislav Andrivic? A replicat din nou Cristina. Să sperăm că totul va fi bine. Ce mai e de făcut? Nu zburăm la sosi. Ba da, zburăm. Vom filma scenele secundare fără mireasă. Toți păstrăm calmul. Totul va fi bine. După 5 minute, trenul s-a oprit. Ambulanța a fost deja anunțată. Oamenii au fost scoși din vagon, astfel încât medicii să poată transporta fără obstacole fata pe targă. Pe peron, echipa de filmare a fost din nou înconjurată de jurnaliști care urmau trenul. Când Alina a ajuns în salonul ambulanței, Cristina a sărit și ea acolo. Dar tu unde te duci? Avionul pleacă în 30 de minute. A strigat Talonov, supărat. Am timp, Stanislav Andrivic. Mă asigur că Alina este bine și voi lua un taxi. Ce se întâmplă astăzi? Talonov a făcut un gest cu mâna și s-a îndreptat spre autobuz, în care se urca încet toată echipa. Când ambulanța a plecat de la locul ei, aprinzând girofarul, asistentul medical și sanitarul au început să lucreze asupra fetei. Au verificat rapid tot ce permite aparatura disponibilă, dar ceva părea să le stea în cale. Și cine sunteți voi? A întrebat asistentul medical pe Cristina. Eu sunt machioza ei, iar fata se numește Alina Barclay. Da, știm, bine că ești machioză. Nu ai putea să îndepărtezi cu grijă acest silicon de aici? Asistentul medical a arătat cu degetul spre imitația de creier. Da, desigur. Cristina a deschis trusa ei, pe care o adusese cu ea, a scos o substanță lichidă și, apropiindu-se de Alina, a îndepărtat cu grijă masca de pe față. Permiteți-mi, asistentul medical a îndepărtat-o pe Cristina. Așa, ce? A întrebat Cristina, neliniștită. Va trăi? Cred că nu e nimic grav. Masca a atenuat impactul. Dar inima ei nu-mi place. Aloș, a strigat femeia către șofer, apropie-te de cardiologie imediat. Bine, a răspuns șoferul. Și ce e cu inima? A întrebat Cristina. Nu te îngrijora. E doar o precauție, în caz de urgență. Mai ales că astăzi la traumatologie este aglomerație, ziua parașutiștilor. Mai bine un neuroirurg să o verifice la cardiologie. Înțeleg, a spus Cristina. Bine, te rog,
Oprește-te înainte de spital. Trebuie să ajung la aeroport. Voi liniști pe ai noștri. Lyubov Petrovna și-a revenit în sine încă pe drumul spre spital. În timp ce o transportau pe targă în secția de terapie intensivă, încerca să-și reconstituie în minte lanțul de evenimente care a dus-o în acel loc. Și nu reușea. Viziunea ciudată a unui cadavru umblător în rochia de mireasă nu voia să se încadreze în rațional. Oare sunt consecințele călătoriei ei la baba Valentina? În legătură cu protecția magică, despre care Lyubov Petrovna pretindea că a cerut de la vrăjitoare, a exagerat puțin. Nu era chiar așa. Totuși, chiar și în această situație, dorința ei putea duce la astfel de consecințe, asemănătoare celor pe care le-a menționat Serghei, amintindu-și impresiile sale din copilărie despre sat. Un bumerang, lansat de Lyubov Petrovna, putea reveni ușor înapoi, fără a-și atinge ținta inițială. Dacă inima ar fi fost sănătoasă, i-ar fi organizat o bătaie cu cadavrul umblător și l-ar fi aruncat pe scări. Dar inima nu era sănătoasă și a reacționat în afara voinței raționale a stăpânei sale. În salon, Lyubov Petrovna s-a trezit singură. Cardiologul a venit după un minut. A verificat totul cu ajutorul unui aparat sofisticat. A pus întrebări, a dat din cap, a mormăit, a instruit asistenta și a plecat, sfătuind-o pe femeie să nu se mai streseze și să nu facă mișcări bruște. Da, și era clar, nu era prima dată când Lyubov Petrovna se afla în secția de cardiologie. Totuși, după prânz, circumstanțele s-au schimbat. În salon a fost adusă o tânără cu fața murdară, pe care Lyubov Petrovna a recunoscut-o în câteva minute ca fiind nora ei, și a fost așezată pe patul de alături. Aceasta era inconștientă. Dar cum să nu te neliniștești acum? La întrebările ei, medicii nu au dat răspunsuri raționale. A reușit să înțeleagă doar că a avut loc un accident pe platou. Fata s-a lovit la cap și a suferit, cel puțin, o contuzie cerebrală. Când medicii au părăsit salonul, Lyubov Petrovna a respirat adânc, încercând să se calmeze. Emoțiile o copăleșeau, simțea o strângere în piept. Săraca inimă abia reușea să facă față muncii. Cum a fost posibil așa ceva? Oare bumerangul și-a atins ținta? Iar pe Lyubov Petrovna a atins-o din neatenție. Darie, cum a fost posibil așa ceva? Totuși, Serghei avea dreptate. Dar a făcut atâtea prostii, fără să vrea. Indiferent de cum părea comportamentul femeii din exterior, în interior se urăște pentru caracterul ei. Înțelegea că nu era bine, că trebuie să încerce măcar să înțeleagă cealaltă persoană înainte de a-și exprima nemulțumirea. La fel ca cu Alina, de exemplu. De câte ori a încercat să înceapă o discuție sinceră, dar de fiecare dată nu a reușit să găsească cuvintele cu care să înceapă conversația. În acele momente, parcă un demon se instala în ea, și o ducea, în direcția opusă față de ceea ce își dorea inițial. Lyubov Petrovna înțelegea că Serghei o iubește cu adevărat pe Alina și că este greu să se echilibreze între soție și mama la fel de iubită, dar nici cu el nu putea să împărtășească confuzia ei constantă, care domnea în sufletul ei. Cel mai mult pe lume se temea să nu cedeze, iar apoi să observe cum se împlinesc cele mai rele temeri ale ei, cum Alina îl înșală pe Serghei, cum îl face să aleagă între ea și mama, iar Serghei o alege pe soție. Această frică a ei era pe deplin justificată, își avea rădăcinile în trecutul ei, pe care încerca să nu-l amintească. Din acest trecut, a învățat pentru sine principiul să nu crezi pe nimeni, să aștepte doar cele mai rele lucruri de la oameni și să fie mereu pregătită să supraviețuiască cu pierderi minime pentru ea și pentru fiul ei. Căci nu era nimeni mai aproape de Serghei în viața ei. Dar totul s-a schimbat de mult. Și ea însăși, și întreaga lume din jur. Era clar fără prea multe reflexii. Era timpul să-și lase trecutul și supărările. Era timpul să înceteze să transfere propria experiență asupra lui Serghei, temându-se de repetarea acesteia. Nu poți pătrunde de 2 ori în aceeași apă. Da, da. Dar ce zici de faptul că nu există nimic nou sub acest soare? Ce a fost, va fi. Ce s-a făcut, se va face. Lyubov Petrovna a respirat adânc din nou și a dat din cap, miustrându-se pentru acest atac de îndoială dureroasă în tot. S-a întors și a privit-o atent pe Alina. Aceasta zăcea nemișcată, asemănătoare cu o pasăre rănită, fragilă, neajutorată, tăcută. Și a fost atât de milă de nora ei, încât s-a ridicat de pe patul ei, a luat una dintre pernele ei și s-a apropiat de Alina. I s-a părut că perna Alinei era prea plată și tare. În general, a vrut să facă ceva bun, căci nimeni nu va vedea și nu o va condamna pentru slăbiciunea ei. Dar, apropiindu-se de nora ei, Lyubov Petrovna s-a oprit. Din adâncuri, o idee neașteptată și înfricoșătoare a ieșit la suprafață, dar dacă acum își va lăsa perna pe fața nurorii, apăsând-o ușor, astfel încât aceasta să nu mai poată respira,
și ei doi vor rămâne din nou singuri cu Serghei, ca înainte, și nimeni nu îi va deranja pe niciunul dintre ei. Doamne! Femeia s-a îngrozit de sine. De unde atâta blasfemie din nou? Dacă în locul ei, Alina ar fi decis pur și simplu că acestea sunt gânduri de slăbiciune și nu merită să le acorde atenție, Lyubov Petrovna nu avea o astfel de abordare filozofică față de sine. A fost pur și simplu teribil de speriată. Și în acel moment, în salon a intrat Serghei. Și el s-a oprit, incapabil să înțeleagă sensul scenei văzute. Mama, a spus el încet, ce faci? Lyubov Petrovna s-a întors. Dar nu a găsit ce să-i răspundă lui Serghei. A strâns perna în mâini, s-a întors din nou pe patul ei și s-a întins în tăcere. Oricum nu o să crezi, i-a spus ea. De ce să-ți explic? Serghei a închis ușa, a mers la taburetă și s-a așezat, încercând să se așeze în mijlocul celor două paturi. Cumva, subconștient, a decis că nu ar trebui să arate acum preferințe evidente, așezându-se mai aproape de una dintre cele două femei iubite. Iată la ce au dus trucurile tale cu baba Valentina, a spus el, încercând să constate un fapt, dar fără reproș vizibil. Cum te simți? Nu prea bine, a răspuns Lyubov Petrovna. Și la baba Valentina, dacă vrei să știi, eu de fapt nu am fost. Cum așa? Am fost la țară, da, dar degeaba. Acum un an a murit baba Valentina noastră. Iar eu, în furie, am exagerat. Ce exagerare! A replicat Serghei. Baba Valentina, se pare, lucrează din lumea cealaltă după scheme vechi. Sau e o coincidență? Serghei a privit în jurul salonului. Nu știu, Serghei. Poate, o întâmplare, dar nu am dorit nimic rău nici pentru tine, nici pentru aceasta. Mama a făcut un gest scurt spre patul de alături. Nu am dorit. Apartamentul acesta al ei, pe care l-a cumpărat în secret de la tine, a fost ultima picătură. M-am speriat pentru tine. Știi de ce? Bine, bine. Serghei a mângâiat mâna mamei. Dar nu te mai îngrijora acum. Slavă Domnului, toți suntem în viață. Căci deja nu știam ce să mai cred. Mai întâi m-au sunat că te-au dus cu ambulanța, iar apoi am primit vești atât de teribile despre Bolina. Ea nu a venit în sine. Deocamdată nu, dar se pare că nu e nimic grav. Și trebuie să fie, ne-am întâlnit în aceeași cameră. Lyubov Petrovna a zâmbit chiar la cuvintele ei. Minui. Și despre pernă? Nu te gândi. Voiam să-i o pun sub cap. Mă crezi? Te cred. Mamă, te cred. Serghei a liniștit-o. Dar totuși, eu am de serviciu astăzi, așa că voi aștepta, poate Alina se va trezi. Nu crezi, așa? Da, da. Eu în locul tău nici nu aș fi crezut. Stai, ce să mai? Totul va fi mai liniștit pentru mine dacă ești aproape. De asemenea, ești obosit. Sunt obosit. Vreau să dorm, nu-ți poți imagina cât de mult. Atunci, odihnește-te, uite, pe canapea. Lyubov Petrovna a arătat cu mâna spre fotoliul larg, așezat în colțul îndepărtat al salonului. Și eu cred că voi odihni puțin. Mă închid ochii. Bine, mamă. Odihnește-te. Serghei s-a ridicat și s-a îndreptat spre canapea. O vreme, a privit alternativ spre mama lui și spre Alina, adâncită în gândurile ei. Pe tavan, lampa zumzăia monoton. Un țânțar uriaș zumzăia, încercând să se urce pe fereastră. Secunda roșie de pe ceasurile suspendate la intrare ticăia, iar gândurile lui Serghei deveneau din ce în ce mai neclare și mai incoerente, până când, în cele din urmă, a adormit profund, fiind transportat în sat, la râul Șoustevea, unde în copilărie îi plăcea să meargă la pescuit. Între timp, Alina și-a deschis ochii. Primul lucru pe care l-a simțit a fost o goliciune absolută în cap. Și aceasta i s-a părut atât de neobișnuită și atât de plăcută, încât nu dorea să umple această goliciune cu nimic. Timp de 5 minute, s-a împotrivit gândurilor și amintirilor care se năpusteau asupra ei, dar totuși a cedat. Asaltul lor s-a dovedit a fi prea insistent. Imaginea a ceea ce s-a întâmplat în acea zi s-a conturat clar și în cele mai detaliate detalii, pe care în stare obișnuită nu le-ar fi putut distinge. Și ciudat, că aceasta nu a deranjat-o deloc, deși filmările au fost suspendate, și cine știe dacă va putea continua să participe la ele în viitorul apropiat. Talonov ar fi putut înlocui cu ușurință Alina cu o altă actriță. Sub stratul de machiaj, oricum nu se vede, spectatorul nici nu ar observa schimbarea. E rău sau bine? Alina nu putea da o evaluare clară. Era indiferentă. Și acest sentiment plăcut de indiferență o surprindea și mai mult. A zâmbit.
Și abia atunci durerea a început să pulseze ușor în tâmple. A auzit un foșnet în lateral, a întors capul și a văzut că soacra ei o privește cu uimire. Dar nici această întâlnire de neimaginat, mai mult asemănătoare unei halucinații, nu a deranjat-o pe Alina. Te-ai trezit? A întrebat cu voce joasă Lyubov Petrovna. Încă nu sunt foarte sigură, a răspuns Alina. Dar nu ar trebui să fiți aici. Oh, da, ești bine. Soacra a adus degetul la buze și a dat din cap spre Serghei, care dormea. Serghei? A șoptit Alina. Doarme, a spus soacra, trecând și ea la șoaptă. S-a obosit de aventurile noastre. De data aceasta am scăpat. Este deja a doua oară. Probabil că nu voi supraviețui unei a treia. Dar tu cum ești? Normal. Mă doare puțin capul și mă amețește, și mă simt puțin rău. Nimic, a spus soacra cu încredere, făcând un gest cu mâna. Contuzie. Câteva zile te odihnești și te vor lăsa să pleci acasă. Alina s-a încruntat, simțind că ceva în toată această scenă nu este în regulă. Nu era atmosfera potrivită, nu era intensitatea potrivită, nu erau cuvintele soacrei pe care era obișnuită să le audă. Probabil că ar fi trebuit să se îngrijoreze, suspectând o capcană, dar nu-i păsa. Ce importanță avea? Nu se va stresa. Te rog să mă ierți, Lyubov Petrovna, că te-am speriat atât de tare în coridor. Soacra, neînțelegând, s-a uitat la ea. Așa că tu ai fost? Am uitat pașaportul, așa că a trebuit să mă întorc. În bucătărie făceam zgomot, credeam că sunteți acolo, am vrut să ies pe furși. Iartă-mă! Iată așa! Lyubov Petrovna s-a ridicat chiar de pe pat. Ea era deja pregătită să se năpustească asupra nurorii cu acuzații, dar deodată s-a oprit. Da, treburile, a spus doar. Alina a încercat și ea să se ridice din pat, dar capul i s-a învârtit și a căzut din nou pe pernă. Dar unde te duci? S-a îngrijorat soacra. Stai liniștită. Poate să chemăm un doctor? Nu, a răspuns Alina. Lyubov Petrovna a luat din nou perna și s-a apropiat de Alina. Hai să-ți spun asta, a spus ea. O voi pune sub cap, va fi mai confortabil. Mulțumesc. Ascultă, a spus soacra, așezându-se pe pat lângă Alina, vreau să te întreb ceva. Mă frământă o întrebare, nu mă lasă să dorm. Poate că nu este momentul pentru astfel de întrebări. Înțeleg, dar nu mă pot abține. Întreabă-mă. Spune-mi, de ce ai ascuns lui Serghei că ai cumpărat apartamentul? Apartamentul? Alina nu a înțeles imediat. Ah, da. Dar de unde ați aflat? Avem sursele noastre. Dar totuși, răspunde la întrebare. Am semnat un contract bun înainte de aceste filmări. Și mă gândeam să suspend munca după acest film. Am vorbit cu Serghei despre o familie completă. Știi tu, copii, scutece, bodiuri. Voiam să iau o pauză de 1 an și jumătate. Doar prin aluzii, așa, indirect. Am înțeles că Serghei ar fi fost fericit. De aceea am cumpărat apartamentul într-o zonă bună, iar pe cel vechi l-am fi închiriat. Erau doar câțiva bani, dar nu era nimic. Doar ne ardeau buzunarele. Nu-mi venea să cred că așa ceva se poate întâmpla. Așa că m-am grăbit să investesc. Am primit o ofertă bună de la o cunoscută. Și voiam să-i fac o surpriză lui Serghei imediat după terminarea filmărilor. M-am temut să nu-i strice farmecul. Și tu ce ai crezut? Păi, ce aș fi putut să cred? Ce gânduri ți-ar fi venit în minte dacă ai fi fost în locul meu? Nu știu nici eu. Credeam că vreau să-l înșel pe Serghei și să-l părăsesc? Exact așa am gândit. Alina s-a întors și a privit în tavan, pierdută în gânduri. Ei, lasă. Din nou a început să vorbească și sângele. Nu te supăra. Tu nu știi că pentru asta aveam motivele mele. Ce motive? Am trădat vreodată pe Serghei? Da, acestea sunt scheletele mele. Din tinerețe, când eram o proastă și... Ți-a povestit Serghei ceva despre tatăl său? Nu mi-a povestit. Eram atunci puțin mai tânără decât tine. Studiam la facultate pentru a deveni economist. Anul 4. Și am avut ghinionul să mă întâlnesc cu acest bărbat rău. Nu vreau să mă cert. Era frumos, deștept. Tocmai terminase școala de teatru, la fel ca tine. Și nu reușea să scape de ofertele de filmare. Așa mi-a spus, cel puțin. Ei bine, cum să nu te îndrăgostești de un astfel de tip când ești o tânără? Eram obiectivă în privința calităților mele feminine și de aceea am considerat că este o mare șansă că un astfel de om a început să mă observe. M-am agățat cu ambele mâini.
I-am îndeplinit toate dorințele, l-am însoțit pe platourile de filmare și prin hoteluri, am fost gelos pe fiecare stâlp, plângeam și îl imploram să fie cinstit cu mine. Ei bine, ce să mai spun? Mai devreme sau mai târziu, l-aș fi plictisit în orice caz, dar la noi s-a întâmplat deja după 6 luni de cunoștință. Lyubov Petrovna a făcut o pauză, a turnat apă din carafă și a golit un pahar întreg dintr-o dată. Vrei apă? A întrebat-o pe Alina. Aceasta a dat din cap în semn de refuz. Așadar, m-a părăsit. În fața întregii sale echipe. M-a înjurat cu cele mai urâte cuvinte, a recunoscut că m-a înșelat aproape în fiecare zi. Ei bine, să fie doar asta. Dar eu eram deja însărcinată cu el. În a doua lună. La început am vrut să fac avort, dar, slavă Domnului, ceva m-a oprit. Am decis să nasc. Mi-am propus să devin puternică și să depășesc toate dificultățile care mă așteptau. Și au apărut atât de multe pe orizont. Mama, nu te supăra. Părinții mei, aflând despre sarcină, nu voiau să audă de naștere. Au spus că, dacă nasc, să uit de drumul spre casă. Nu ne vom ajuta. La facultate au început și probleme. La sesiunea de iarnă, unde deja se dădeau temele pentru lucrările de diplomă, eu nici măcar nu am venit. Am luat o pauză academică. A trebuit să caut un loc de muncă pentru a-mi acoperi cheltuielile. Dar cu burtica, cine mă va angaja la un loc de muncă normal? Așa că am umblat de la o muncă temporară la alta. Dădeam meditații, scriam lucrări pentru studenții de la anii inferiori, iar noaptea stăteam la pază. Cu greu am reușit să fac față până la naștere, iar când s-a născut Serghei, a devenit mult mai greu. Nici nu vreau să mă amintesc ce a trebuit să îndurăm. Mă sperie să vorbesc despre asta. Când totul s-a mai liniștit, am găsit puterea să termin facultatea de economie, am obținut diploma și, în sfârșit, m-am angajat la un loc de muncă normal. Serghei avea deja 6 ani. A intrat în clasa pregătitoare. Am avut puțin mai mult timp liber. Dar pe măsură ce timpul trecea, totul devenea mai complicat. Nu din punct de vedere material, ci din punct de vedere psihologic. Serghei devenea o copie a tatălui său, nu doar din punct de vedere fizic, ci și din punct de vedere sufletesc. Și asta m-a speriat foarte mult. Iar el visa să devină actor. Am încercat să-i îndrept atenția spre sport. L-am înscris la o secție de sport. A făcut sport timp de aproximativ 3 ani și apoi a renunțat. În clasa a 10-a, Serghei a decis definitiv că va da la teatru. Ei bine, aici eu, înțelegi, am devenit un obstacol în calea lui. Ori film, ori mama, i-am spus. Era dezgustător să spun așa ceva. Mi-am amintit de părinții mei, care mi-au pus condiții asemănătoare. Dar nu puteam permite ca actorie să-i corupă sufletul. Este talentat, Serghei. Nu mă îndoiesc că ar fi devenit un actor minunat. Dar această înclinație de la tată, această tendință spre egoism și neglijarea sentimentelor altora, chiar dacă era în stadiul incipient, se vedea în el. Și nu putea să nu existe. L-am rupt. Nu chiar în două, dar l-am îndoit într-o direcție acceptabilă pentru mine. Slavă Domnului, s-a dovedit a fi mai flexibil decât tatăl său. A venit în întâmpinarea mea. A suferit foarte mult. Am înțeles asta perfect, dar am crezut sincer că așa va fi mai bine. Și apoi ai apărut tu în viața lui. Și din nou Serghei părea că a înviat, simțind mirosul visului său neîmplinit. Filmul venea la el sub forma ta, o tânără actriță. Părea chiar un compromis. Dar m-am temut din nou pentru el. Acum mi-am dat seama că nu el riscă să devină un monstru, ci tu vei deveni acel monstru pentru el, același tat al său, doar că în formă feminină. La tine, trebuie să recunosc, nu am văzut acel egoism, acel narcisism și acea cruzime care erau la tatăl lui Serghei. Dar pentru asta ești femeie, ca să nu-ți arăți intențiile ascunse. Ai devenit dușmanul meu tocmai din acest motiv. Nimic personal, Alina, crede-mă. Toate acestea sunt temerile mele, pe care nu am reușit să le înfrunt. Apoi a venit acea poveste cu cumpărarea secretă a apartamentului. Asta a fost ultima picătură. Temerile mele s-au transformat în panică adevărată. În timp ce Lyubov Petrovna își rostea lungul monolog, Alina se ridica tot mai sus pe pernele sale. La sfârșitul poveștii, ea stătea deja pe pat, cu picioarele sub ea. O asculta pe soacra sa cu mare atenție, parcă trăind ceea ce povestea, și începea să înțeleagă de ce timp de 2 ani întregi Lyubov Petrovna îi arăta o antipatie atât de insuportabilă. Dar cum s-ar fi comportat ea însăși, dacă i s-ar fi întâmplat ceva similar? Dar această femeie a găsit în sine puterea de a vorbi din suflet, de a încerca să stabilească un contact și o înțelegere reciprocă.
Pentru asta trebuie să ai o forță autentică a spiritului. Doar că era păcat că Lyubov Petrovna nu a făcut asta mai devreme. Oare pentru așa ceva sunt necesare exact astfel de circumstanțe în care se află acum? Cât de complicat și imprevizibil este viața. Te aștepți la ceva după colț, iar acolo se dovedește a fi cu totul altceva. Încălzindu-se cu sentimente, soacra nici nu a observat că vorbea tot mai tare. Când, terminând povestea, a realizat asta, s-a uitat speriat spre canapeaua unde stătea fiul ei. Alina s-a întors și ea. Serghei stătea cu ochii mari deschiși. Judecând după toate, el a auzit aproape tot ce i-a povestit mama Alinei. În cameră a căzut din nou liniștea. Doar lampa continua să vâjeie, iar secundarul ceasului ticaia monoton. Și toți trei, prinși în această capcană, înțelegeau că s-a întâmplat ceva ce de acum înainte va întoarce viața lor spre respect reciproc și înțelepciune. Au trecut 2 ani, primăvara abia începea să-și intre în drepturi, pe copaci înfloreau mugurii, iar în unele locuri deja începeau să se deschidă primele frunze verzi. Serghei, dar cine împinge căruciorul așa? Parcă ar fi acolo cărămizi. Mamă, e bine, merg. Nu te mai îngrijora. Nu, nu e bine. Acolo este nepoțelul meu iubit, Artiom. Alina a spus că eu sunt cea mare, cât timp ea este la filmări. Așa că ascultă-te, mama, Serghei. Ascult și mă supun. Serghei a zâmbit și a îmbrățișat-o pe Lyubov Petrovna. Ah, mâine Alina se va întoarce. Era obosită de atâta vorbă, neobișnuită. Serghei, munca ei este complicată. Până la urmă, este actriță. O stea în ascensiune. Și noi trebuie să o ajutăm să devină de succes. Suntem o familie, nu-i așa? Așa e, mamă, așa e. A noastră Alina este cea mai talentată și cea mai bună. Serghei a aruncat o privire în cărucior și a aranjat păturica peste fiul său adormit, iar ei au mers încet prin parc, bucurându-se de soarele primăverii și de vântul cald.